Salutare! Ce faceți, băi nebunilor? Bine ați venit la un episod nou din Witcher 3. În episodul trecut am reușit noi să-l batem pe Griffin și apoi după ce am negociat cu Nilfgaardienii, cu șeful lor practic, noi am avut de ucis acel Griffin ca să putem să-l dăm la schimb pentru informații despre Yennefer. Și am aflat că Yennefer se află în Vizima. Hai să vedem ce trebuie să facem în continuare. Să continuăm. This bard's tale begins near White Orchard, with my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer. She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead. After many trials and tribulations, Geralt finally learned that Yen was in nearby Vizima. Exact ce ziceam. Yennefer se află în Vizima. Aici suntem exact la Nilfgaardieni, unde am aflat informațiile. Ne-am construit noi și o armă nouă. Avem două bucăți din setul de Viper. Asta fiind un Witcher set. Niște arme foarte puternice și armuri, de asemenea, dar nu avem nimic din setul de armură. Și hai să vedem ce mai avem de făcut. Trebuie să mă duc la Vesemir să părăsim locul ăsta, gen. Sau altceva. Nu? Se pare că astea sunt toate costurile. Am făcut tot, gen. Păi hai la Vesemir atunci. Hai la Vesemir să vedem unde e ăsta. Cred că e la acolo, la băută. Da, ce ziceam, el e pe băut. Hai că e bine. E bine, e șmecher omul. Pe unde pot să ies mai repede? Cred că pe unde am intrat, gen. Mă, ce țipe așa, nebunule. O fi ăla care l-au pedepsit ăștia. Ia să vedem. Mergem la Vesemir și o tăiem. O tăiem, nu mai stăm. Unde te uitai? Ia chiar hai să vedem, mamă, frumos. Să vedem ce mai zice asta. Let me have a look. Level 4. Bam bam. Păi, armura. Hai să o luăm. Și am mai rămas fără niciun bănuț. Efectiv, vai de capul meu. Și mai trebuia ceva. Dai măcar armura să vedem cum arată. Take care. Deci avem primul nostru relic. Bam. Light armor. Care ne dă rezistență la piercing, la slashing, la bludgeoning, nu știu ce e aia. Damage de la monștri și elemental. Hai să vedem. Da, ok. Nu arată rău deloc. Armură clasică de Witcher. Gen. Bă, dar arată mișto rău asta. Chiar îmi place. Și eu ce aveam pe mine, aveam pe asta. Care era foarte bună la anumite chestii, doar că nu aveam atâta armor. Aveam 30 armor și pe asta am 50 armor. Ceea ce e mult mai bine. Și restul de chestii, dacă aș putea să le... Stai să văd dacă mai am ce vinde pe acolo. Mă duc până aici la pitic. Atunci mai aveam chestii de vânzare, dar nu mai avea el bani. Poate a luat și el pensia. A luat pensia aia. Show me what. A luat pensia, mamă, ce dracu, mă. Nici n-ai ce să-mi... Asta, Griffin Trophy.
A, de aici, de la astea, parcă. Dar astea de la de crafting și nu știu ce să zic. Când e vorba de crafting, ai văzut că tot îmi trebuie niște chestii și la ăștia sunt mult mai scumpe. Dacă le cumpăr de la ei, așa dacă le am eu, ies mult mai bine. Nu, o să rămân deocamdată doar cu armura. So long. Și odată ce voi odată ce voi avea bani, mai schimbăm. Hai să mergem la Boșorogea. Unde m-am dus, mă? M-am dus în perete, ești nebun. Mamă, dar vreau să duc acolo, nu știu de ce. Ia mă, fă un pic de lumină aici, că... Așa mă, tati. De avem red tracing, nu? Păi, uite, ăsta mănâncă brânzică. Yennefer's in Vizima. Got a few friends there, so... Something wrong? Look around. Trouble brewing. Cine sunt ăștia? Who are they? Patriots. Drinking their 7th round for Tamaria. Fist starting to itch. Don't see any Nilfgaardians. They'll find another foe. I'll buy some provisions for the journey. Then we'll go. Geralt, we should stay out of it. Just this once. Ok. Deci nu trebuie să se bată. Cam asta vrea Boșorogea. Dacă se poate. What happened to the lilies? Took him down. Took them down to hang a golden sun there now. I cannot show Temerian colours. They'll come and burn the tavern down. Maybe it's true what they say. You fond of the Imperials? You Nilfgaard's whore? I'll let that pass. I know grief eats at your heart. You know shit. They hanged my sister, dragged her out the cloister like a dog, said Nilfgaard's no place for superstition, that they don't fear the wrath of the gods. And you, do you fear it? If not for Annie, your child would have choked on its navel string. You owe your son to Let my sister go! attending to the birth, and you don't fear the gods' wrath. You don't fear it, you cunt! Oh, m-a dat-o cu capul de râs. Bă, ești nebun. Leave me be! Mamă, i-a spart capul lui aia. Ce-ai Recognize this nebunul? medallion? You know what it means. Back off. You all right? They say witches steal young'uns. That true? What the Emperor promise you, freaks? Your own land? Like he did the elves once? Ce la Get out, all of you. Are jec pe We ain't față. going nowhere. Ce mai zugrav ce And ai? neither are you. They won't back down now. I can see that. Păi da, dar noi n-am făcut nimic, ești nebun. Ce ai, măi, am tăiat în bucăți din 3 lovituri. Ce să le fac, boss? N-am vrut. Ei au atacat. It's all right. It's over. Leave me be! Get away! See his face! God save us! Be gone, and don't ever come back. Hai că sunteți So much nesimțiți. for not getting involved. Come on, let's go. Dar n-a făcut, frate, nimic, că ăia ne-au atacat. Sunteți handicapați și vrei să lăsăm să ne omoare. Aiurea. Opa, That brawl, we didn't start it. opa. Asta e Yennefer. Excuses, excuses. You've not changed a bit. Yen? How? I received a report about a witcher who'd appeared in White Orchard. I knew it was you, looking for me. I might have waited until you found me, but... well, you know me. Patience has never been my strong suit. It's... good to see you, Geralt. I
I'd even embrace you. Were you not covered in blood? Sorry. Wasn't expecting to see you. To be honest, this isn't at all how I imagined we'd meet. How did you imagine it? You didn't imagine you'd have a Nilfgaardian escort. Don't get me wrong, Yennefer. I'm glad to see you. But I do think you owe us an explanation. And I shall provide it. In Vizima. Ready your horses. Dar stai că încă nu. Care-i graba? Spent the last 6 months in the saddle. Haven't seen you for 2 years. Can't we take a moment to... Sadly, we cannot. Someone awaits you, Geralt. Someone who doesn't like to be kept waiting. Emperor Emir var Emrys. Or, to those on more intimate terms with him, the white flame dancing on the graves of his foes. Doubt I number among that group. Far as I remember, last time we saw each other, he wanted to kill me. Well, now he wishes to make you an offer. The kind one can't refuse. I didn't, though I could have. Sunt curios ce ți-a oferit. Must have been a damn good offer then. Not many things you'd give up your freedom for, and even fewer people. The sooner we set off, the sooner you'll find out. What about you? I'm going in the opposite direction. I somehow doubt the Emperor's invitation mentioned me. Sigur nu. Besides, I've got things to do at Kaer Morhen, remember? Yeah, I remember. Thanks for your help, Vesemir. See you soon. Hai, papata ta e. Dar nu vreau să plec acum, How's your mai avem horse? ceva de făcut. Swift? Can't complain. Why do you ask? I'd like to be back behind some thick city walls as soon as possible. Putem să mai stăm un pic? Că mi-am amintit ceva? Se pare că nu. Hai, pa. Vreau să mă întorc până acolo la alchemist să văd dacă s-a vindecat fata aia care i-am dat noi poțiunea. Și mi-am adus aminte după ce am intrat în casă. You know, had a dream about you recently. Knowing you, it was probably filthy. Just the beginning. But then... But then? Opa. Ride now! Mamă, să mă atacați. De către Wild Hunt. Doghead! Mamă, ce puternic e ăsta. Hai, fă o vrajă, ceva. Dă-i cu scântei, dă cu ceva. Haide, mă, mâncați-și, că murim până faci tu ce. Aha, podul ăsta. Sigur. Bine. Bine. Yennefer, how'd We they... shall talk of this tomorrow, all right? After the audience. Bun. Ți-am ajuns în Vizima. Buenos. Hai că începem bine. O băiță frumos. Așa da. Așa da, altceva. It must suffice. Think Emir cares if I'm clean. The gentleman will refer to His Imperial Majesty by his full title or not at all. The gentleman will be seated on the bergère. The what now? In that chair.
Catwin, please shave the gentleman's sideburns to half an inch. Hai, face barba. E ceva în neregulă cu barba mea? What's wrong with my beard? Always thought it added to my dignity. It does. Yet it also detracts from your elegance. In Nilfgaard, we consider beards hard on the eyes. Especially beards infested with lice. Been on the road a while. Fine. Do your thing. Tilt your head back, please, and sit still. How goes it? Preparations for the audience proceeding as planned? Yes, General. The gentleman will be more or less presentable. Who's this guy? He a barber too? No. Morvran Voris, commander of the Alba division. Yennefer's escort. They were my men, all of them. Indeed, were. For none have returned to Vizima, have they? I truly wonder what happened on the road yesterday. Perhaps you could enlighten me. You have time. And a razor to your throat. Adevărul. I-a omorât Wild Hunt. Wild Hunt killed them. A cavalcade of wraiths dashing across the night sky. These omens of war the peasantry bubbles about. Da. Expect me to believe that. Dacă vrei. Frankly, I don't really give a damn. Aia zic. Nordlings. We can bathe you, shave you, and clothe you, but teaching you manners, that will be a challenge. Nice meeting you too. Done. Shall I shave him once more, against the grain? No. He himself is very much against the grain. That's enough. Farewell, Witcher. Or rather, see you soon. Good. Okay. Now the gentleman may dress. Ce te uiți așa? Sadly, I did not receive exact measurements. If the garments chafe, our tailor will adjust them. Ma. Și hainele mele. Where are my clothes? Where they should have gone long ago, with the laundress. They will be returned to you after the audience, clean and starched. The gentleman will tell me once he has chosen an outfit. Ia să vedem ce avem aici. Hai să mergem așa. Mamă, gata, așa ar trebui. Gata, m-am hotărât. This Ale. might come as Ah, no news to vrei. the gentleman. Bine, mă, ho. But the towel left around one's waist is not fitting attire for an audience. The gentleman will kindly dress. Asta cu cămașa asta ieșită pe afară și cureaua aia nu. Uite asta aici. Asta îmi place. Asta îmi place. Unde e? Ați. Ați. Și ați. Da, frumos. Frumos. Oh, și mi-a rămas covorul aici. Covorul, prosopul. Hai să mergem așa. Gata, boss. I believe the gentleman's forgetting something. Pantalonii, ce-am uitat. Gata, nebune, hopt. Da, dacă toți suntem aici, ia dă-le și pe asta. Dacă tot mi le dă pe gratis, de ce nu? Nu știu ce am apăsat escape de 1000 de ori. Deci avem, astea sunt la fel, nu? Da. E asta. Sau asta? Nu, o să rămân cu asta care am ales-o de prima oară. De asta le iau aici, că poate pot să le vând, gen. O să fur de aici. Oho, o să fie primit. Ia uite, carticică.
O sabie pentru witcheri. Asta dacă vreți voi să citiți. Asta scrisoare cu instrucțiuni de la Yennefer. Ok. Păi stai mă că am de ciordit aici. Am de ciordit aici, nu stau degeaba. Ia uite. Uite câte chestii aruncate aici degeaba. Poți să le las așa. Poți să le las așa, frate. Păcat de ele. Ia uite. Pah. Mai ales că eu citesc mult. Eu citesc mult, frate meu, și nu pot. Uite și niște bănuți. Stingem focul că nu trebuie. Așa. Uite, aici mai e ceva. Ia uite, altă carte. Bam. Imediat am citit, ai văzut? Citești și repede eu, ce-i drept. Ia, aici trebuie să fie ceva. Mamă, o cană. Oho. Hai că până acum n-am găsit nimic. Urât. Vizima. Urât. Mai e ceva pe aici? Nu mai e nimic, nu? Pot să mă bag aici? Fără să vorbesc cu el? Locked. Ok. Bine. Hai. A touch tight in the waist, but it will do. Does the outfit satisfy the gentleman? Da, mai bine. A studded doublet and a sword on my back, that's what would satisfy me. But tough, when in Nilfgaard. Yes. It's a saying. So what now? Powder my nose? No need. The gentleman's complexion is light enough. The gentleman is to stand before the ruler of the North and South. I must confirm that he knows how to bow. Mamă, să-ți fac plecăciuni? De unde trebuie să știu? I'm not some boor. I know how to bow. Please, demonstrate. That, sir, is how you might bow to a whore on a street corner, not to the Emperor of Nilfgaard. Please watch. Yeah. Leg extended, hand flat, head down, chin to chest. The gentleman will rehearse. Yeah. Deci... Păi zicea leg extended. Extended leg. Și n-am niciun extended leg. Forward. Left hand on chest. Right hand. Nu știu, frate. Please, this is neither the time nor the place for such antics. The gentleman will watch carefully. Păi, Leg extended, da. hand flat, head down, chin to chest. Păi n-am avut The opțiunea gentleman asta. will rehearse. Cu aia n-am avut opțiunea asta și nici nu am. Wrong. Once more. Ești prost. Leg extended, hand flat, head down, chin to chest. The gentleman will rehearse. Deci piciorul stâng înainte, mâna dreaptă pe piept. Lacking fluidity and grace. But we've learned to expect less of Nordlings. Come with me. Dracu cu plecăciunea ta. Haide că trag The o sabie gentleman will peste cap. address the Emperor only when asked to, and using the appropriate title. Your arch magnificency? I see the gentleman is in the mood for jests. I fear the Emperor might not share his disposition. Your Majesty will suffice. Spoken loudly, clearly, and with respect. Da, vine acum.
Acum vin, stai așa un pic. Stai așa un pic. Vin imediat. Bă, cred că am alunecat pe scări, nu știu cum am ajuns aici. Nu, eu n-am vrut. Nu știu ce caut eu aici. Nu știu de ce sunt aici. Dar cred că am căzut pe scări. Am vrut să fac la stânga după tine și am alunecat și am căzut. Stai că vin acum. Da, unde ești, mă? Scuze, m-am călcat aici pe treapta aia. M-am dus așa un pic. Salut, boșilor. Im grimi ep art ketzer. Daifen aden in karn eb marvut. Emir var emreis. Bau. Hai. Fă minunăția aia. Bine că nu m-a pus să aleg eu iară. Mea. Your Imperial Majesty. Arer ep the orde. Welchen Namen? Vatkan, favort. Hai, ieșiți direct afară. I thought you bowed before no man. Didn't want to disappoint the Chamberlain. We're friends. Take it you didn't summon me to reminisce about the good old days, so... Silence. My daughter Cyrilla, she's returned. And she's in danger. The wild hunt pursues her. You will find her and bring her to me. S-a întors? Ești sigur? Are you sure? Ciri left. Went far, far away. Do you believe I drag you here in the middle of a war to discuss a rumor? I think anyone can be wrong, even an emperor. I had forgotten how insolent you can be. I haven't the time to convince you, nor the desire, in fact. Yennefer will do that after the audience. De ce e pe mine? How many men in your army? 20,000? 30? So why me? You know why. Because she trusts you. She trusts me, yes. So tell me why you're looking for her. Doubt it's about making up for all those lost years. For reasons of state, as always. Enough of this banter. You will agree regardless. If for no other reason than because I shall pay you. More than you customarily receive for a contract. Considerably more. Am nevoie de informații, nu de motivație. I need information, not motivation. Ciri leaves few tracks. She'll be hard to find. My corps of spies will help you. Count on them and my army, should the need arise. Yennefer will tell you the rest. This audience is finished. Mererid! Take him to the sorceress. Ok. Deci, aici începe misiunea noastră de a o căuta pe Ciri. Follow me, if the gentleman pleases. Please keep close. There are many honorable guests in the palace, whom the gentleman Disgusts. need not bother. Vezi pe unde mergi, că poate mă împiedic chiar. Poate mă împiedic chiar și cad într-un dulap. De exemplu aici. Mamă, se aud toate sunetele odată. Ah, torța o avem încă. Ok. Nu mai am nimic, în schimb torța o am. Deci, practic, n-am armă, dar pot să dau foc la tot ăsta dacă vreau.
Că asta nu e pericol. Once the gentleman is done, he should see me to retrieve his possessions. Adică? Deci pot să mă plimb întâi? Hai să mă plimb întâi un pic, să iau florile astea de aici, că sunt prea multe. Hai să vedem asta. We've no need for the gentleman's escort. Mă, nebunule. Hai, noroc. One false move and you will regret it. Ce ai, mă, că nu ți-am făcut nimica? Și despre regretat, dacă îți dau o sabie în dinți, nu te mai trezești 3 zile, ești nebun. Să stai cu minte acolo. Aici vreau să ajung. Nu cumva să las ceva pe aici. Ia uite săculeții ăștia cum stă. Uite cum stă ei aici. Și chestii scumpe. Dimetriu, mor, nici nu știu ce dracu e. Mărul ăla. Ăla face tot. Uite, suntem aici. Nu știu ce ai zis, boss, dar sper că nu e legat de dulapurile astea. Gata, am fugiat. Am fugiat, eu cu dulapurile alea am avut treabă. Nu mai știu unde am venit. Cred că pe aici. Da, pe aici am venit. Oare sus, acolo, o fi ceva? Aparent nu. Ăștia muncesc pe treaba lor. Asta nu. Ok. Asta nu e ăla? Da. Ted Taghain and Kalantne se voloi sau. Ep.8. Mind if I interrupt? Why not join in instead? We're discussing neutrality. How difficult it is to preserve. Știu câte ceva despre asta. Know a thing or two about that? Care to explain? Never changes. I try to stay out of things, stand aside. Then comes an urgent summons, and an offer I can't refuse. Enough about that. Mind if we change the subject? Am vorbit cu împăratul. So, talk to the Emperor. Stai un pic. Why did he summon you? So not even you know. No. But I wager it's an ordinary witcher's contract. Mm-hmm. Some werebubs. Deci a ținut secret. See ya. Hai, ne auzim. Soon, mind you. Ne auzim altă dată. Și cu ăsta altul nu pot vorbi, nu? Nu. Mă rămură, dar să uite pe asta vreau. Nu? Bă, dar nimic nu pot să fac. Aici pot să mai iau ceva de pe aici? Pe la tronul ăsta nimic? Uite aici, săculeți. Hați. Frumos. Hați. Cum să las eu alea acolo, zi tu? Urât. Gata, mergem la treaba noastră. De la pe aici? Nu? Pe aici, cred că. Da, pe aici. Așa. Și după aia pe aici. Bine-s. Trebuie să vorbesc cu fraierul ăsta. Once the gentleman is done, he should see me to retrieve his possessions. După ce termin aici. That's right. The true authority in Novigrad is not the city council or the merchants guild, but the church of the eternal fire and the criminal underworld. At times it is difficult to tell the one from the other. They both display a similar ruthlessness and cynicism that... Please wait, Your Excellency. I'm falling behind. You know what? I'll write the report myself. You'll need only prepare a clean draft. Ăla dictează și ăsta trebuia să scrie.
Da, îți mai amintește un căcat ce a zis ăla. Așa, să citim și pe asta, gata, am citit-o. Mamă, ce repede citesc, mâncați-și. Ia uite alta. Bam, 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 mamă, imediat am citit. Știu, mă, știu, eu astea le citesc așa, din mers, nu... Doar mă uit la ele și știu ce sunt. N-am... Ia să vedem. Opa. Piele de cal, auzi. Blană de cal, piele de cal, ceva de... Stai un pic să văd ce e pe aici și după aia vin și la tine. Ai răbdare. Acum ajung și la tine. Asta, hai să o citim. Bam. Zici că e de aia, do you agree the terms of agreement? Yeah. Yes. Opa. Geralt, that tunic. You look positively smashing. Dying to take it off. I'd consider that a proposition under different circumstances. Da. One I might even take you up on. But we've matters to attend to. Now do you understand why I'm at Emir's court? And seems we're in the same boat now. Ciri, she's really back? No chance he's mistaken? Look. That's more or less what she looks like now. Or so our agents claim. Our little witch has grown into a young lady. Crescut acum. Da. How about that? She's grown up. It's been years since you trained together at Kaer Morhen. A great deal has changed. You haven't. Not a bit. I missed those awkward compliments of yours. But let's focus on Ciri, all right? Right. Cam greu. Emir said the Wild Hunt's after her. I'd find that hard to believe before what happened yesterday. How did they track us down? Because of me. You see, I've spent months searching for Ciri, using locating spells, haruspicy, geomancy, anything, really. I knew the Wild Hunt might sense it, perhaps even find me, but I thought I'd tricked them. Well, guess you were wrong. I've sensed them on my trail, hunting me, for some time. If not for you and Emir's soldiers, they'd have gotten what they were after. I can't risk another encounter like that. It's time to put away the magic, turn to more traditional methods. To the best tracker I know. You must find her, Geralt. Before the Wild Hunt does. O găsesc. Dar totuși, ce vrea Wild Hunt-ul de la Ciri? The Wild Hunt? What could it want from Ciri? I've no clue, Geralt. Might have written them to ask, but I don't have their address. I know as much as you do. It must be about her blood. Her gift. Puterile ei, As da. for what the Hunt wishes to do with that gift, I'd prefer not to think about it, really. Exact cum se întâmplă și în serial, dacă vă uitați la Witcher. De pe Netflix. Și unde a fost văzută Ciri? So where's Ciri been seen exactly? In two places. Velen and Novigrad. The trail in Velen is most promising. You should make that your first stop. Ask for a merchant named Hendrik at the inn at the crossroads. One of the Emperor's agents. He should get in touch with you. That's it? No passwords? Secret handshakes? None. Sorry to spoil your fun. Your boyhood fantasies about the crafts of the trade. All we have in Novigrad are unconformed reports, rumors. But there you will have the help of our mutual acquaintance. Triss Merigold. Apparently she's got a cozy flat on the main square. Sure she'll be delighted to see me. What about you? What will you do? I shall sail for Skellige. There was a magic explosion there recently, blew half a forest down. I believe this had something to do with Ciri. I'll be in Caer Trold. Join me there once you've learned something. Deci eu mă duc în orașele alea două să investighez, iar ea se duce în Skellige să vadă tot așa, să investigheze ceva. Și când aflăm ceva, ne întâlnim și vedem despre ce e vorba.
Înainte să plecăm, de ce nu m-ai contactat până acum? One thing before we go. Why didn't you contact me? Didn't need me? Didn't even want to see me? I didn't want to spoil things. I'd heard you and Triss made a great couple. Yen, I'd lost my memory. Really? That's your excuse? Let's drop it, all right? It's not what you think, or it helped me understand how much I love you. I don't wish to hear it. Any of it. Ok, hai să plecăm. Da. Guess this means we need to split up again. Not my preference, but I understand. Clock's ticking. It is indeed. So why don't I teleport you to Velen, get you there at once? Not gonna happen. I'll go on horseback as soon as I can get changed. Have it your way? Oh, and you really look quite dashing in black velvet. Think so? Maybe I can have some of my armor lined with it. Good luck, Yen. Same to you. And if you wish to learn what's happened in the world while you and Vesemir roamed the wilderness, talk to Ambassador Varatra. That's him over there. And Geralt, I know it's wartime, but try not to be a hero, all right? Just check those leads and come back to me, in one piece. I shall be waiting. Goodbye. Mamă, fii atent cărțile. Băi, ești nebun să duc cărțile în portal. Stai mă, că le-am citit pe astea. Pot să le iau acum? Scrisoare către Yennefer. De la cine e asta? De la Fringilla Vigo. Ok. Ok. A vorbit ceva cu asta. A, uite pe Siri. Scars healed nicely. O nouă carte la colecția mea de cărți citite într-o secundă. Un cuțit pentru unt. Și așa n-aveam. Ia să vedem. Ok. The Wild Hunt. Bine. Mamă, am citit la cărți, ești nebun? Ok. Oh, stai să te le lăsăm la sfârșit. Că par mai voluminoase un pic. Din asta aici. De asta am mai văzut-o. A Sword for Witches. Și aici avem două cufere. Oh, stai, că știu ce e aici. Astea sunt chestiile alea din nou patch. Sunt itemele noi. Pac, tot, direct. Nici nu vreau să mă gândesc. Direct. Aici. Astea sunt alea normale, gen. Și așa. Mai e ceva? Uite aici mai e ceva. Ne uităm la alea, îți dai seama că ne uităm. Nu se pune problema să nu vă arăt alea. Dar întâi să terminăm tot de lat. Bun. Ia să vedem. A, nu mă lasă. A, cred că trebuie să ies din partea asta. Ambassador Varatra, Yennefer suggested I ask you about current events, the war and so on. Of course. The Emperor's servants should keep no secrets from each other. If you will, let us approach the map. Asta vrea să ne zică gen ce se întâmplă. Cum e războiul până acum?
How's the war going? I mean, apart from the fact that Nilfgaard's triumph is imminent. I assume this to be a private conversation. We've no witnesses, so let's dispense with the propaganda, even that shrouded in irony. Our offensive was going splendidly until winter came. Edirn was in such disarray that we encountered no resistance. We had reached the Pontar before the first snows. Only a weakened Kedwin remained, and Radovid's Redania, which had ignored the rest of the North's pleas for help. We thought they'd sue for peace, perhaps even submit to vassalization. We waited for spring, certain of victory. Radovid? Submit? Yes, a vain hope, I agree. Radovid sent no peace envoys, nor did he advance on our positions. Instead, he trudged over the snow-bound Kestrel Mountains and attacked Kedwin, his ally. This attack took the Kedweni by surprise. They were still mourning the loss of their king. Rudderless and dejected, they laid down their arms after a few lost skirmishes and joined Radovid. And so by spring, instead of 2 weak enemies, we had only one powerful one. Mam. Deci ăla practic a unit, a învins pe unii și le-a furat armata și acum ăștia trebuie să se bată cu o armată mai puternică. Gen, înainte aveau doi inamici care nu erau foarte puternici și acum au decât unul singur care s-a unit și o armată mult mai puternică. Și despre Kovir. What about Kovir? Kovir values its neutrality, enough not to lend its armies, or more importantly, even its coin to either side. Returning to the war, this spring there was a massive battle in the marshes of Velen. Massive, yet indecisive. Both sides suffered enormous losses, unprecedented even. Radovid has retreated across the Pontar. He's safe for now, until reinforcements arrive from the south. Then Emperor Emir var Emrys will deal with him once and for all. Couldn't you just go home? Save everyone a lot of marching, not to mention a few human lives. I'm afraid the stakes are too high to fold now. We can only go all in. Ok. Care e situația în Velen? How do things look in Velen? As bad as ever, perhaps worse. This land never flowed with milk and honey, and now it flows with blood. Armies have swept through it several times, trampling fields, looting granaries, burning villages. Famine grips the populace. So how's ruling that earthly paradise going for you? Not well, to be honest. Our forces are spread thin as it is, and Velen is chiefly swampy forests that are difficult to control. We've had several patrols never return to their camps. Thus, we've temporarily delegated authority in this region to a certain Nordling, a former low-ranking officer in the Temerian army, one Philip Strenger, better known by his nom de guerre, the Bloody Baron. I advise you well. Avoid him. Ok. În Novigrad, cum e? Any news from Novigrad? Is the free city still free? Yes, although everyone knows this won't last. Radovid is in Oxenfurt, and the Emperor is here in Vizima, at Novigrad's doorstep, both. And both require coin and ships. Novigrad can provide these. Which is why the mood in the city is rather, well, on edge. Meaning? How do men deal with fear? They seek reassurance and scapegoats. The Church of the Eternal Fire understands this perfectly, and so it promises to improve the lives of its flock by pointing out the guilty. Who started the war? Who profits from it? Why, it's obvious. Mages, elves, dwarves, in a word, any and all deviants. I've been stationed in Novigrad for 13 years. First as a consul, then as ambassador. I've seen a great deal. Cruelty, cynicism, greed. But what is happening there now concerns me greatly. Ok. Și în Skellige, ce se întâmplă? What's new in Skellige?
Nothing. The islanders pride themselves on that, don't they? Doing everything according to tradition, as their forefathers did. And like their forefathers, they quarrel with each other, pillage, occasionally attack our transports. This is cumbersome, but nothing more. Skellige has always been a footnote to history, and so it shall remain. Sound awfully confident. What if King Bran manages to unite the Jarls? Lead all the clans against your fleet? King Bran is a feeble old man. From what I know, he barely remembers the names of his own vassals. Uniting all might prove difficult. Bun. Mulțumesc pentru ajutor. Thanks for your help. Think nothing of it. May the great sun light your path. Am aflat și toată situația războiului. Scuză-mă, frate, n-am vrut. Am aflat cum stă războiul, în unele părți mai bine, în unele părți mai rău. În majoritatea mai rău. Stai. Easy. Asta am citit-o. Și asta n-am citit-o. Bam, imediat am citit, bam. Aici mai era ceva, parcă nu mai era nimic, nu? Nu. Hai să vedem. Gata, bossule, dă-mi la How înapoi. might I serve the gentleman? By returning my things. Exact. Citrus and cloves. The fragrance will keep the gentleman's robes fresh somewhat longer. Thanks, bunches. The Emperor is not known for his patience. He wants his daughter back safe and sound, as soon as possible. Yeah, mentioned something of the sort. So long. Bun. Quest completed. Business. New market, Hangman 3. New market, Royal Palace in Vizima. New quest, The Nilfgaardian Connection. Deci, înainte să facem orice, vreau să vedem ce ne-a dat DLC-ul. Bineînțeles, chestii care nici măcar nu pot să le port. Sunt pentru level 7. Și level 11. Asta e Medium Armor. Amândouă sunt Medium Armor. Hai să punem astea. Armele. Astea sunt level 7, level 11, level 7 și level 11. Deci sunt două seturi. Avem set așa și set așa. Asta, crossbow, o să trebuie să-l punem aici. Așa. Ăștia pe mine. Unde e, mă? Asta pe mine. Asta să vedem care e mai bun. Cred că ăsta, nu? Da. Astea pe mine. Și cam atâta. Restul, astea le aveam. Bombe. Nu mai am bombele puse. Punem bomba. Astea le am. Ok. Așa. Și acum, ziceam eu că vreau să văd astea cum sunt. Cu Shift sau cu ce? Nu, cu X. Cu X. Stai că am selectat asta. Gen, asta e arma aia nouă. Bine. După aia, următoarea. X. Ăla e. Mamă, zici că e katana. Mamă, ce mișto e. Poate chiar e katana aia. Nine-tailed Vixen Silver Sword. Deci asta e aia de... Păi nu mă, hai să vedem așa. Deci asta și cu asta ar fi de level 7. Mamă. Da, mă, sunt mișto rău de tot. Sunt mișto rău de tot, abia aștept să le încerc.
și Ninetail Vixen Sword. Să vedem. Ce aia, mă, sunt frumoase rău de tot. Frumoase rău de tot. Și hai să vedem și armurile. Scoatem asta. Nu scoatem. Scoatem. Hai să vedem armurile. Armor of 1000 Flowers. Bam. O, ce ai, mă. Mamă, cât detaliu pe ele, ești nebun la cap. Oh. Mamă, cât detaliu pe asta, ești nebun. Și am și boots of 1000 flowers. Și mai am și gloves. Și pantaloni. Da, mă, și pantaloni. Deci asta e set complet, ești nebun. Mamă, deci la level 7 trebuie să pun asta neapărat. Nu știu dacă mai am ceva mai șmecher până atunci. Așa, și cum dau, așa. Ia uitați-vă un detaliu pe asta, ești nebun la cap. Ce ai, mă? Ce ai, mă, nici n-am cu ce să compar. Așa, hai să scoatem astea. Așa, și să încercăm și pe asta de White Tiger of the West. Tigrul alb. Mamă, ce ai, mă, cât de mișto e. Mamă, ce ai, mă, mișto rău de tot. Dă-te naibic, de șmecher e asta. Mamă, mișto rău de tot, frate. Uite cât detaliu pe ele. Mamă, abia aștept. O să dacă îi las așa și ies din inventar. Mă gândeam că mi le arată. Ce-am făcut? Am intrat în meniu de poză, gen. Da, mă, mișto, n-am ce să... Doar că am 60 din 60. Te sunt la maxim cu loot-ul. Mai pot să mă mișc? Pot să mă mișc. Spre uimirea mea, pot să mă mișc. Păi, bun, am văzut armurile. Acum nu știu de ce mi-apare asta, mă. În fine. Ia să vedem ce avem. Deci avem quest-ul următor, care e main quest-ul, Travel to Velen. Secondary n-avem, completed avem. Deci, asta ar fi următorul lucru care trebuie să-l facem. Așa, hai să recapitulăm puțin. Deci, mamă, ce episod. Am ajuns în Velen. Ne-am întâlnit cu Yennefer, am vorbit cu împăratul, ne-a spus că Ciri este căutată, ea s-a întors și este căutată de către Wild Hunt. Și acum, după ce am aflat și situația războiului, am aflat că trebuie de fapt să ne ducem noi să o căutăm împreună cu Yennefer. Și Yennefer s-a dus în Skellige să caute acolo, care are o pistă care vrea să o investigheze. Și noi trebuie să investigăm cele două orașe de aici, din Velen. Așa că o să facem asta în episoadele care urmează. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube. Dacă vă place, dați și voi acolo câte un like. Bam, bam. Un share mă ajută foarte mult. Activați notificările dacă vreți să primiți mesaje când postez câte ceva. Și ce să mai, ne vedem în episodul care urmează. Baftă!